Bună și bine v-am găsit la primul episod cu clubul Asevenița Buftea. O să vorbim acum despre grupul Asevenița Buftea 2005, grupa 2005, din care facem parte și noi. Da, și o să vă arătăm și câteva poze. Aici avem mingea Chipsta. Aici avem PS Vita. O să facem un unboxing puțin mai târziu, care o să apară mâine. Noi acum filmăm la vreo 5 noaptea, cam așa. Dar avem și o lampă și un bec ce lumină. Și vedeți, acolo este negru. Da, deci hai să ne punem aici. Să vedem prima poză. Chiar dacă nu se vede prea bine, n-am ce să fac. Doua poză. A treia poză. Și a patra poză. Da, o să închid puțin ușa că s-a trezit sora mea. Sunt mai multe imagini. O poză. Dacă vreți să le vedeți bine, intrați pe contul de Facebook Asevenița Buftea. O poză. Și aici. Astea au fost poze, sunt mai multe. Și acum o să vedem diplomele care s-au dat. Sunt scrise, o să vedeți. Cum puteți vedea poza toți. Academia de fotbal. Nu o să arătăm numele. Nu, trebuie să scrie diplomă. O să arătăm și antrenorul. Aici. Avem președinte Ion Tatulica și antrenor Mihai Ion, antrenorul nostru. Asta a fost de pe 14 a 12 a 2014. Aici este simplă, dar cu... Da? Următoarea diplomă. Uitați și cealaltă poză. Asevenița Buftea, aceasta este poza clubului de care noi facem parte. Aici altă poză care v-am arătat și acolo. Acum pot să le arăt ce scrie. Dar avem așa. Se acordă pentru anul competițional 2014-2015 jucătorului cu tare și președintele Tatulica Ion, antrenor Ion Mihai, după cum v-am mai zis, data 6, am prins numele Radu din greșeală. Dar nu este niciun indiciu. Diploma, din nou. Asta a fost pentru se acordă sportivului, am luat locul 2 la Champions Athletic Cup pentru participarea la Champions Athletic Cup 2014. Noi am câștigat campionatul, locul 1, am luat diplome, dar nu cred că o să vă arătăm. Prezentat de Marius Sandu și Gabriel Stan. În această zi, 23 februarie 2014. Vedeți și sus aici. Champions Athletic
cap. Și aici am încă o diplomă. Și acum puteți să vedeți în mare emblema noastră. Astea sunt a lui, toți care am jucat în acel moment avem aceste diplome. Eu și cu el suntem, de la prima zi am fost amândoi pentru că suntem veri. Și aici din nou se acordă elevului pentru participarea, profesor Ion Mihai, semnătura, președinte, așa, și aici pe mare emblema clubului și Academia de Fotbal. Așa. Mai aveam, dar nu mai stăteam să le caut. Dar acum mă duc să văd ceva, dacă pot să văd. Noi jucăm 7+1, o să vă arăt echipa titulară. Și uneori echipa rezervă, dar tot așa rămâne, orice ar fi. Nu contează cine e titular, cine e rezervă. Nu o să ne zic numele nouă. Eu. Portar. În poartă stă Octavian. În poartă Octavian, fundaș stânga eu, fundaș dreapta Mihai, fundaș central uneori Badea, mijlocaș central Luca Dan, mijlocaș lateral dreapta el, Radu, că ați văzut pe fișe. Și mijlocaș lateral stânga este Sanchez, uneori Luca. Adică uneori Luca 2, că mai avem 2 Luca. Și în atac Mario. În atac Mario. Și uneori în atac mai stă și, îl vedeți aici, Anis. Acum să vă arătăm și diploma. Să vă arătăm și, adică medalia. Care am câștigat-o pe locul 1 la campionat. Toți. Pentru că am câștigat toți locul 1. Da? Toți am jucat, toți. Și vedeți, avem niște imprimeuri pe aici cu cars. Și odată cu această diplomă, mi se mai dat și această medalie. Stați puțin. Da? Și desigur, nu uitați să vă abonați la canalul de Facebook. Noi o să scriem în această cărticică comentariile sugerate de voi și ce vreți să mai facem. Ce vreți să mai povestim despre echipă. Oricum o să avem multe episoade. Dacă nu ne ziceți până atunci, abia am început cu YouTube-ul. Dacă nu ne ziceți până la următorul episod care va fi pe mâine. Adică aici vom posta sau un episod sau 2 pe zi. Mâine, de exemplu, vor fi 2. Da, acum este 5 și 49 de minute seara. Și da, noi vom posta pe la, nu știu, pe la 12. Și da, atâta și cu acest episod. Sper că v-a plăcut, nu uitați să lăsați butonul de like.